Mă numesc Ionel și am 24 de ani. Sunt student la MIT, fac masterul aici acum. M-am născut în Onești și am făcut școala generală la numărul 1, după care m-am dus la liceul la ICHB în 2016, unde am făcut fizică cu Rodica Ionescu și Delia Davidescu. În timpul liceului am luat 2 medalii de aur, una la Olimpiada Europeană de Fizică, alta la Tuimada, 2 medalii de argint la Europeană de Fizică și Internațională de Fizică din Israel și am luat și o medalie de bronz la Olimpiada Asiatică de Fizică din Australia. După am început MIT-ul în 2021, după ce am luat un gap year în perioada cu COVID. MIT-ul are undeva pe la 5.000 de studenți undergrad și români avem undeva pe la 6 studenți români pentru undergrad și majoritatea sunt de la ICHB. La MIT am studiat matematică și inteligență artificială, am terminat undergradul și acum fac master, tot la MIT, pe inteligență artificială. M-am născut într-o familie relativ modestă, aș spune. În Onești aveam un apartament cu 2 camere, am o soră geamănă. Am petrecut o groază din timpul ăla jucându-mă pe afară și învățând matematică, puțin de capul meu, jucându-mă pe calculator. Am avut și foarte mare noroc ca Ștefan Dolteanu, care era cu un an mai mare ca mine și a fost și el student la ICHB, să fie vecin cu mine și acolo amândoi am început să ne motivăm, să lucrăm la fizică. Am ajuns la ICHB și după la Internaționala de Fizică. Doamna Ionescu a fost un mentor foarte puternic, în special în clasa 9 și a 10-a. Era foarte clar că îi păsa ca noi să internalizăm niște concepte și să dăm tot ce avem. Deci am început liceul în 2016, m-am dus la Cămin și asta a fost prima dată când am plecat de acasă, la 15 ani. Mi-a plăcut foarte mult. În primul an simțeam că am foarte multă libertate pe care o voiam când eram acasă. Am avut noroc ca colegii mei de cameră să fie foarte ambițioși și ne motivam unul pe altul. Aveam și multe evenimente la ICHB. Îmi plăceau foarte mult seriile la Cămin când directorul organiza întâlnirile astea cu restul studenților din Cămin și aveam măclube și învârtea oala cu orez și eram toți pe podea. Îmi plăceau foarte mult seriile alea. Interesul a început undeva prin clasa 5-a, 6-a, când uitam foarte mult pe YouTube la videoclipuri de fizică, cum funcționează magneții, care e temperatura soarelui sau tot felul de întrebări de genul ăsta. Eram curios, am citit cărți de astea micuțe, Universul într-o coajă de nucă, Michio Kaku, și când am ajuns la MIT am înțeles că poate nu vreau să fac fizică neapărat, adică aveam libertatea să aleg dintre matematică, neuroștiințe, inteligență artificială. Am început pe matematică, mă gândeam să aplic la doctorat în matematică, adică eram destul de serios în legătură cu asta. În 2022, când eram anul 2 și a apărut ChatGPT și atunci am realizat că ar trebui să mă concentrez mai mult pe inteligența artificială. Modul în care inteligența artificială se va dezvolta probabil va determina majoritatea carierei mele. Dar de atunci, din anul 2 de facultate, m-am concentrat exclusiv pe inteligența artificială. Și acum fac un master în inteligență artificială, pe interpretabilitatea inteligenței artificiale și metode formale pentru controlul inteligenței artificiale. Am avut câteva proiecte de care sunt relativ mândru. Încă sunt destul de mândru de medaliile pe care le-am câștigat la Olimpiadele internaționale din liceu, în special de medalia de argint de la Internaționala de Fizică din Israel, unde am luat și premiul pentru cea mai creativă soluție. Cel mai important e că fără ICHB mi-ar fi fost mult mai greu să ajung să particip la Olimpiade internaționale, care după m-a ajutat să ajung la MIT. Mentorii pe care i-am avut acolo, colectivul, mă forțau și pe mine să evaluez care sunt chestiile care chiar îmi pasă și cum pot să mă mișc în direcția aia cel mai eficient. Ai foarte multe oportunități sociale. Am fost parte dintr-o fraternitate pentru majoritatea timpului meu la MIT și iarăși în România asta nu prea există, nu avem cultura asta de fraternități. Exista și o organizație de studenți internaționali. Acum sunt parte dintr-un club care lucrează în inteligență artificială pentru safety. Deci eu sunt interesat în cum pot să fac dezvoltarea inteligenței artificiale mai sigură în viitorul apropiat. Am 2 direcții de research care încearcă să fac asta. Una dintre ele este Mechanistic Interpretability, care încearcă să explice cum funcționează inteligența artificială. Inteligența artificială nu e ca software-ul tradițional, nu e ca și cum un inginer a codat fiecare linie în ChatGPT, e mai mult ceva de genul un inginer a pus tot internetul printr-un algoritm și algoritmul ăla s-a scris singur, astfel încât să vorbească cât de cât ca un om. Vrem pur și simplu să înțelegem de ce inteligența artificială face ce face. Și cealaltă direcție de research care mă interesează foarte mult este formal verification pentru AI safety. Vrem să facem oamenii capabili să înțeleagă codul ăla fără să-l citească complet. O modalitate de a face asta este prin a scrie cod în niște limbaje de programare unde este ușor să demonstrezi matematic că codul tău are niște proprietăți. Și după tu, în loc să citești tot codul, citești proprietatea pe care codul trebuie să o satisfacă, pur și simplu citești 1% din cod
și știi că totul funcționează în loc de a citi tot codul. Și dacă credem că e posibil ca AI-ul să implementeze cod care nu este sigur sau ca inamicii geopolitici să facă AI-ul să scrie cod care nu e sigur, formal verification ar putea să facă problema asta ceva mai ușor de rezolvat. Un proiect la care lucrez acum pe verificare formală este să vedem cât de bune sunt modelele la a rezolva problemele astea de verificare formală. Deci doar asta am făcut un benchmark unde am creat tot felul de probleme, am folosit AI să traducem cod scris în Python sau C++ în alte limbajele de programare unde poți să scrii demonstrațiile astea că codul face ce trebuie să facă. Deci am folosit AI să traducem problemele astea, după care să testăm alte AI pe problemele astea. Dar încercăm doar să vedem cât de bun poate să fie AI-ul la problemele astea de verificare formală. Sunt în principal interesat de cum munca mea poate să facă viitorul mai sigur. Nu sunt atras de a dezvolta sisteme care sunt mult mai capabile, pentru că e foarte multă lume care face asta acum. Dacă mă gândesc la câți oameni încearcă să facă AI-ul mai safe în viitor, numărul ăla e mult mai mic decât lumea care încearcă să facă AI-ul foarte capabil, fie în matematică, computer science. AI-ul este o tehnologie foarte puternică și o tehnologie foarte puternică nu e neapărat o tehnologie bună. Depinde de la ce ne referim când spunem inteligența artificială să controleze lumea. Dacă spunem că majoritatea deciziilor sunt luate de oameni și după ele sunt aplicate de oameni, cred că e foarte probabil să trăim într-o lume de inteligența artificială face majoritatea deciziilor și după altă inteligență artificială implementează deciziile alea, fie prin algoritmi, software, roboți, nu contează. Dar în situația aia aș spune că inteligența artificială controlează lumea și oamenii poate sunt doar secundari în toate procesele astea de a lua decizii. Da, cred că a început când am luat un mic curs despre inteligența artificială la Harvard, unde am fost introdus la care sunt direcțiile principale de cercetare pentru a face viitoarele sisteme mai sigure. Da, și după am devenit parte din o organizație similară la MIT, am devenit parte din MIT AI Alignment. Sunt directorul Maya MIT AI Alignment, care este un grup de studenți la MIT care încearcă să lucreze în probleme tehnice în AI safety, să convingă mai mulți studenți la MIT să își direcționeze cariera spre problema asta. Cred că una dintre calitățile care m-au ajutat cel mai mult în cariera mea este capacitatea de a evalua constant dacă deciziile mele sunt aliniate cu goal-urile mele pe termen. Am lăsat matematica în spate și am început să mă focusez pe inteligența artificială. Cred că și asta apare din modul în care evaluez cum vreau cariera mea să se dezvolte, cum cred că tehnologia asta va modifica modul în care cariera mea se poate dezvolta. Dacă capacitatea de a evalua constant, dacă ce faci acum chiar este optim relativ la goal-urile pe care le ai. Pentru mine cred că e foarte important în primul rând, să am grijă de mine. Adică e foarte ușor cumva să ai multe deadline-uri și să nu dormi bine, să nu te duci la sală pentru că ai o temă acum. Cumva să creezi scuze pentru toate obiceiurile astea micuțe de well-being. Pentru mine e mai important să îmi prioritizez somnul și exercițiul fizic și practicile astea micuțe de mindfulness relativ la munca pe care o am. Înțeleg cumva că dacă nu aș prioritiza obiceiurile alea, nu aș fi capabil să dau randament, m-aș pune într-o poziție unde aș putea să ajung la un burnout în cele din urmă. Pentru mine succesul înseamnă să fiu într-o poziție unde sunt confortabil cu mine însumi, adică unde cred că trăiesc în acord cu valorile mele și să am un impact pozitiv asupra lumii. E foarte greu de prezis. Adică ar fi ușor să fi răspuns la întrebarea asta acum 5 ani, unde lumea nu prea înțelegea unde se duce inteligența artificială. O să răspund pentru 5 ani. 5 ani aș vrea să mă văd lucrând într-o companie mare de inteligență artificială sau într-un startup, încercând să fac modelele mai ușor de înțeles. Deci a lucrat tot în mechanistic interpretability, dar probabil nu într-o facultate, dar probabil într-o corporație sau într-un startup. Dacă aș fi în liceu acum, aș încerca să mă concentrez mult mai mult pe rezolva probleme care mă ajută să dezvolt un anumit mod de gândire. Aș încerca să lucrez mai mult în informatică decât în fizică și, simultan, aș recomanda ca lumea să urmărească cum se dezvoltă inteligența artificială, să nu se gândească la asta ca tehnologie banală, ca un telefon sau un monitor sau un toaster sau un frigider. Modul în care inteligența artificială se va dezvolta va influența carierele generațiilor de acum. E foarte important să aibă chestia asta în vizor de pe acum. Aș scrie The faster you fly, the faster you fly faster și ar trebui să simbolizeze cumva cum progresul în inteligența artificială și chiar și în viața personală are un fel de dinamică exponențială unde cu cât ai mai mult, cu atât ai mai mult, mai repede.
ultime cuvinte, aș spune mulțumesc pentru timpul pe care l-am avut la ICHB și suportul, comunitatea pe care am avut-o și în special pentru Rodica Ionescu și Delia Davidescu.